Ok, bun, deci dacă vă întrebați de ce n-am mai postat săptămâna întreagă, este pentru că am luat strike, pentru că am făcut live și nu cred că o să mai fac live. Nu cred că o să mai fac live. O să fac live așa. O să vă scot la toți moderatorii și doar dacă vreți să mă puneți linkurile de câteva ori vi-l dau. După aia vi-l scot. Pentru că nu mai vreau spam și nici nu vreau să vă blocați între voi, să fie clar. Și nici nu vreau să mai iau strike, pentru că nu cred că vreți să mă pierdeți. Și nici eu pe voi. Și dacă mai iau 3 strike-uri zilele astea, gata, nu mă mai vedeți. Bune, bune vă zic. Bine, pam. Și dacă nu știți ce înseamnă la strike, dacă nu știți ce înseamnă la strike, e un fel de blog de la YouTube în caz că vorbește urât cineva pe chat sau prin comentarii, spamează, e muzică cu drepturi de autor, așa și așa. Eu cred că am luat de la spam pentru că v-am cam văzut că spamați cu linkuri. Și o să vă scot la toți moderatorii, v-am zis, o să nu mai repet o dată, dacă vreți să dați la început ca asta, dacă vreți să dați la început să vedeți ce am vrut să vă zic acum, adică vă scot la toți moderatorii, vă dau doar dacă vreți să dați link de câteva ori, dacă văd că spamați, vi-l scot eu, fără să, maxim, să zicem, maxim 4 ori linkul, maxim 4 ori sau 6 ori. Dacă faceți mai mult de 4 sau 6 linkuri, înseamnă spam pe canalul meu. Da? Să ne înțelegem și noi ca oameni. Și cred că și voi ați fost și v-ați dezabonat o sumă că n-am mai postat, dar nici n-am putut să vă anunț pentru că n-am mai putut să postez. Vedeți? Mă înțelegeți? Bine, dacă nu m-ați înțeles bine, dacă m-ați înțeles bine. Eu oricum tot o să văd, o să număr linkurile pe care le puneți. Da? Pa!